I-am dat! Ai, e pula mea! Ce ai făcut? Ce ți-ai rupt? Sun la 112? Hai, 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 hai. Hai de pula mea, dar ești kamikaze rău, să-mi bag pula. Te ajut cu ceva? Îți caut bețele? Hai, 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 hai. Să știi că da. Sper că ți-am prins și căzătura, că m-am întors un pic după tine. E garantat de YouTube. Păcat că e noapte. Da, da.